Bă, fraților, cine vrea să cumpere keto hack, să îmi lese în comentarii și eu îl voi cere să vorbim în privat. Da? Cine vrea să cumpere keto hack, să-mi lese în comentarii. Am făcut e-mail-ul pe Roma. Hai, vă pup! Rămâneți până la final. Da, bă, fraților, și playerul ăsta avea hack playerul ăsta, dar nu-mi imaginez, bă, frate, cum a putut să dea încetul, nu pot să-mi imaginez. Uitați-vă, leacă, că de încet o dat. Nu pot să-mi imaginez cum de-au făcut greșeala asta. Vă dați seama, eu am profitat și am câștigat. Hai, vă pup și vă rog eu dați un like la acest videoclip și un subscribe, că mă ajută foarte, foarte mult. Hai, vă pup, o seară bună!